Salutare și bine m-am găsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi să mă joc Minecraft cu prietenul meu, Petru, normal, eu. Și astăzi o să mă joc Minecraft, dar Petru o să-mi pună anumite provocări sau pedepse. Unele bune și altele rele. Nici nu mai știu să vorbesc. Da. Acum o să facem o hartă de la zero, Da. de survival. E cam frică cu Mario. Mi-e cam frică că nu se știe ce o să-mi pună Petru de survival. Cu bonus chest? Nu, fără. Mamă, șocul. De acum să înceapă, de acum încep provocările, încep în 3, 2, 1 și... Hai, să vedem când e întâi. O să stau. Mai de capul Cu meu. tău. De-abia aștept. M-am spart eu. Au. Hai să aștept să intri. Building terrain. Revenim când intrăm. Gata, intră. Intră. Nu a fost nevoie să dăm pauză. Am intrat. Hai că aștept să văd ce faci. A început toată lumea ce face. Strânge lemn. Sau se duce într-un sat. Dacă e aproape. Dacă n-am sat, strâng lemn. Mamă, eu deja nu. Deși ai ce bine. Aoleu. Dar dacă... Mamă, dacă găsesc o piramide, sunt foarte fericit. O să fii mai tristă. Da, știu. O să fii trist că îți dau că mă gândesc că au provocat pentru piramide. Acum... Da, și eu mă gândesc la una. Dar nu zice că așa o să fie mai... Nu zic că așa nu va fi mișto. O să fie mai mișto pentru tine. Da, știu, da. Mario, prima provocare. Piramide. Intră în ea. Ok. Sparge mijlocul și... Stai. Nu fie ceva pe aici, că o bat. Pumnul meu de foc albastru. Ieși de aici. Stai puțin. Prima provocare e să ieși. De ce? Că să-ți... Spargă, stai din mijloc. Da. Dar nu mai bine îmi făceam eu un pickaxe. Du-te afară și ți zic eu ce provocare. A doua. Ha! Și trebuie să mergi pe pressure plate. Și ai... De ce? După ce vezi doar în 2 chesturi ai voie să vezi. Bună, foarte pot. Doar în 2 chesturi ai voie să vezi și după te... Bala. Soi, coma. Cala. Cine mi-a mâncat? Ăla. Un diamant, 2, 3! 3. Acum trebuie să iei tot TNT-ul. Ia tot TNT-ul de sub. Dar de ce nu fac și eu un pickaxe, zic? Ia tot TNT-ul de acolo și... Mamă, da, 3 diamante așa din start. Nu, o să fii trist că ai găsit diamante. După aia... Nu mai e nimic. Hai, acum trebuie să te uiți cu TNT-urile și trebuie cu TNT-urile urcă-te. Dar de ce? De ce? Nu contează de ce. Că vreau eu de aia. Da. Dar de ce n-am voie să mă uit în ce dori? Măcar nu iau, dar doar mă uit. Aici m-am uitat. Gol, ce era bună Nether! Și de aici... Aici aveam diamantele, deci pot să iau. Ce am avut aici? Nu, n-ai voie. Ba da! N-ai voie. Păi e în chestul care am găsit diamantele. Bine. Adică tot am voie. 1. Ai avut noroc. Acum ai urcat cu astea. Și acum du-te la o mină. Mă-mi fac un pickaxe întâi. Du-te la o mină, ți-am zis. Du-te la o mină micuță. Ok. Stai să-mi fac și un topor. Un topor Nu fă un chance. topor dacă... Nu fă un topor. Stai puțin să-mi aranjez pe aici. Dacă mor... Nu mai fac nimic. Nu mai zic nimic dacă mor. Uite, morul a encantat, îl las aici. Bine.
aici. Acum du-te acolo. Cum ies? Ia blocuri. Dacă ai blocuri, ia-le. Și să-ți arăt eu ce o să-ți fac, cred că o să plâng. Cred că o să râd așa tare la chestia asta. What? Ce? Nu se mai termină. Ba da. Hai, urcă-te. Cu unde? Sus. Unde ai undeva, ți-am zis eu? Și acum sparge, bro. O să fie... Acum fă o mini-mină. Stai să urc. Să schimb locația. Nu mai schimba. Ce e asta? Tot de acolo. Tot în piramidă. What? Dar nu e nimica bun. O să rămâi acolo. Uite ce șmechere. Hai, du-te. Uite fix acolo, la gaura aia. Fă o mină. Da, stai să mă duc pe eu, mă. N-ai voie, că eu îți dau provocările. Ok, zi a treia provocare. Acum, stai pe blocul ăla, pune blocul înapoi. Ok. Pune două blocuri în sus. Acum tot ce ai aici trebuie să lași acolo. Mamă. Pe primul gând. Și să nu le mai iei. Acum pleacă de aici. Asta așteptam eu. Acum ai voie... Ai avut noroc că erai aproape de... Și am avut noroc că mi-am pus celelalte chestii aici. Da. Că ai zis tot ce e aici doar. Da, asta am și zis. Dar am... Și asta a fost eu, că ți-ai abandonat Golden Apple-ul. Și era bun. Știu. Ai, și m-a plăcut. Și o să mor de foame. Ai voie să iei. Ai voie să iei mâncare. Fă din ea. Pickaxe de diamant. Nu. Fă 2 lopeți de iron. Ok. 2 lopeți de iron și să vezi. Una. Vreau o să regreți că ai făcut. Că ți-ai pierdut mult iron. Măcar să-mi fac și un... Toporanu. De iron măcar. Ha. Și n-ai voie să folosești lopeția deloc. Dar de ce? Că vreau... Nu mai pot să... Nu-ți dă mâncare. Știu, dar tot îl omor. Că mă enervează. Bă, și o să mor de foame. Zici caută mâncare dacă mori de foame. Mine. Dar nu-ți dă mâncare. Mina? Da. De unde știi? Asta. Zombie nu-i mâncare. Nu. M-am gândit eu că zice asta. Am văzut un sat. De cel mai săt. Da. N-ai văzut niciun sat. Mor de foame pe harta asta. Atunci caut. Caut. Bă, frate, dar de ce? Și în episodul care o să vină, Petru o să joace pe telefonul meu și eu o să-i pun provocări. Pe telefonul eu o să mă joc. Da, pe telefonul meu, că Nu eu am pe- Minecraft-ul ăsta. Da. Da, dar Da, am uitat că nu mai am sprint să dau. nu în episodul următor nu ne jucăm Minecraft în da. Mâine. Mâine, da, azi o să mai facem un episod, dar nu vă zic cu ce. Mai bine mă nec. Și pe sale de diamante. Hm? Și pe diamante. Măcar să fac un hou. Ți-am dat idei. Și n-am voie să folosesc lopata. Lopețile. Am rândău? Nu rai. Ce ți-a făcut, bro? M-ai omorât. Cu zile. Măcar atâta să mi se întâmple și mie. Cuțu, hai să-l mănânc. Dar nu poți să mănânci. Cuțu, vino încoace. Dar oricum nu-mi dai mâncare, deci nu te omor. Că schem tribu. Schem toți familionul și mă omoară. Și pierd itemii.
Dar cum e pies de foame? Nu, că o să mor, o să rămân cu jumătate de inimă. De unde știi? Pentru că știi. Mai bine mă sinucid. Le sinuci? Mamă, cât de greu o să fie! Când? Când găsesc ceva, o să vă anunț. Hai. Ok, între timp s-a făcut și seară. Dar am găsit ceva și mi-a dat 3 bucăți de carne. Mănânc? Care? Și îmi dă 2 jumate căpănele, nu știu. Nu mai am mâncare. Dar nici nu mi le folosesc. Vine noaptea. Mie se pare mie să o la un sat. Du-te... Mamă, dar nu văd nimic! Like dacă voi vedeți ceva. Nu mai vine odată o provocare bună. Hai că-ți dau o provocare bună. Ok. Dar după ce îți dau una rea. What? Ce? Hai că-ți dau... Dă-te pe creativ. Da. Și ia-ți un pat. De ce? Să dormi. Atât. Atât? Da. Hai de capul meu. Dar... Și ai voie să păstrezi patul. Măcar. Dacă nu ești mulțumit... Măcar atâta, dar Ești e mulțumit? bine, da, sunt foarte mulțumit. Serios. Că ai mai uitat și tu ceva, că nu vreau să mor să se termine episodul așa. A, uite un zombie. Păi normal. Deci nu se putea. creativ. Da, sunt pe Și creativ. curcă-te pe creativ, ai. Așa asta e voie, ca să nu te omoare zombiul. Monster. Și după când te trezești, te pui înapoi. Măcar. Și poți să iei patul. Că am fost și eu bun. Nu o să dea prea mult. A! Ce se întâmplă? Da, bagă zombiul. What? Aia nu ard. Ăștia sunt de deșert. Și nu ard. Știu. Și e? Ce cu gaura asta aici? Ce am avut? Și îmi dă asta și nu mai pot. O să mor normal și nu mai pot să fug pentru că sunt cel mai șmecher. Măcar să vină după mine să ardă. Sau să intre în apă să ardă. Nu pot să ard în apă. Știu. I-ai pierdut. Ai mers prea rapid decât ei. Bă, de ce te duci prin apă? Că vine zombiul de apă. Poate să vină. Da. Vine mașina de cu noi. Noi suntem aici. La mine, noi să stăm la țară, noi doi. O să mai apară oameni pe episod. Am mai apărut în primul episod un om nou. Era Leo, dar nu prea a apărut. Am vrut să-l chemăm, că stă în sat cu noi. Dar te ești în caue! Dar Mai puțită ce ești. N-ai Ce? Hai, mănâncă. Uai. Hai, mănâncă. Și după stai că mă gândesc la o provocare despre oi. Ai luat rână de la oi? Da. Cât rână? 2 bucăți, una de lână, una Ai de lână. găsit un Sat! Am văzut. Dacă n-are fiecare, ai voie doar să iei 4 și dacă are fiecare, ai voie să iei tot ce vrei, dacă are fiecare. Și dacă n-are fiecare, te vii doar 4. Să le iei și doar din chesturi. Că am crezut și noroc și are fiecare. Și eu credeam asta. Are fierar! Ai voie să iei tot ce vrei. Yeah! Asta a fost Direct o în provocare fierar, mă bună duc. și rea în același timp. Dacă nu găseam... Poți să faci obsidian. portarul. Poți să faci portar cu ăsta. Cu 8 bucăți. Măcar am și eu un pickaxe de aia. Și câte bucăți ai? 7.
Pus aia de jos. Care? Asta de jos e lână. Black wall. Sau poți și... O bucată de armurică. Mai trebuie o bucată și poți să faci portarul. O bucată de armurică, băieți. Și ai voie să iei... Furnal. Poți să iei și patru ca să bați dragonul. Dacă, Am luat un furnal. dacă Lasă. reușești să bați dragonul. Nu o să reușesc, că zic de pe acum. Poate va apărea și partea a doua. O să apară mâine. Foai de capul meu, vreau mâncare. Mănâncă, că ai mâncare. Ia mâncare, iau mâncare. Oare, era oaie. Știi ce vreau? Ce? Vreau să-mi fac un pickaxe de iron. N-ai voie să Da. faci. Am pickaxe de iron. Ah! De diamant vreau. Ce vreau să zic? Trebuie să bazi în gore, mă. Da, știu. Nu trebuie provocare. Da, știu că oricum vreau să-l bat. Măcar mâncare să fac. Da, dă-ți un checkpoint, te rog. Ca să încă o provocare. Că îți mai zic una. Dă-ți un checkpoint, știi de ce? Că trebuie să mai întâi să fiu omorât de Rengorem. De ce? Ai, că vreau să te regenerezi. Și nu o să-ți repezi, că o să rămâi aici, că ți-ai dat checkpoint. Și acum trebuie să mor? Da. De una. Mi-a dat doar una. Și cum ai dat? Că înapoi. Dar de ce m-ai omorât? Cine? De ce ai vrut să mă omoare? Ca să fii... Ca să... Am full viață, nu? Da. Să fie o provocare bună. Bună, nebună. Și ca să nu îți mai fie foame. E bună asta. Aici mai trec oameni. Noi suntem aici pe la umbră. Dacă o să auziți... Și patul meu! Acolo. Uite, bucăți. Uite că meu, uite și oasele mele. Dar vreau să mă duc după Iron Golem. Eu știu să învăț, dar mă mai gândesc la provocări. Dar știu cu Iron. Trebuie să îți mai dau o provocare. Deci ce provocare? După ce bați Iron-ul. Și nu poți să-mi lovești. Da. Trebuie să stai într-un loc. Nu sări, că nu poți să-mi bați. Și că mă bați foarte greu. Să-ți faci topor de diamant. Un îl bag cu sabie de lemn. Da. Măcar am luat puțin iron. Și cu aia Aveam 3 iron, nu? Sau cât aveam? aveai Deci. 8 la început. Aveam 6, deci mi-a dat vreo, nu știu. Măcar am bătut Iron Golem. Vedem. Acum... Dar ciuciu și-a Acum du-te la un villager și fă 3 cu el dacă poți. Nu am de-astea. Nu te bine neapărat Și ăsta emeralde. nu poți să faci. Cu nipoți. Cu nipoți o să poți. Și dacă dai Cu fierarul vreau. ce trade-uri are? Nu știu. Dacă- Ce e asta? Căul, dar n-am căul pentru... Emerald? Da, ca să-mi iau top... Vreau de ăsta. Da. Dă-l încolo, că nu Ba, pot să fac Iron. trade. Nu pot să fac trade. Fă orice trade. Găsești și pe cineva și fă 3 cu el dacă poți. Dar Toți. nu pot. Mai sunt oamenii. Nu, uite, mai e un fierar. Știu, dar stai puțin. Înțeleg că sunt 2 fierari în sat. Bă, nu, uite. Da. Acum hai, Dar găsești. n-am cum. What, mai e un fierar, cred că. în sat. Nu, s-a făcut de aceeași meserie. Armurică. Dar n-ai emerald. Acum du-te Mending de ăsta. Are mending.
Îți mai dau o provocare, Mario. Du-te în fântână și nu să te omori, că poți să găsești un chest. Aha. Cel mai chest. Da, du-te în fântână, ți-am zis. De Du-te ce? până la fund. Du-te până la fundul fântânii. Ca să mă omor eu. Nu te Ok. Gata, acum mai ieși. Păi cum ies? Vezi că am cum să ies. Da, știu. Foarte greu. Și asta e și logica, de-aia ți-am dat provocarea asta. Pentru mine nu e așa greu. Dacă ești deștept și pune un bloc cât de desubt. Mulți am de idee. Și asta și ți-am dat ca să faci asta, să nu... Ca să nu se dea seama oamenii că ești așa n-au. Că nu te-ai gândit la asta. Pat! Bă, nu, ăsta n-are pat. Fugi, că ăsta e nebun! Da, du-te înapoi la casa aia și urcă-te la etaj. Și aruncă-te de pe etaj. De 3 Asta ori. e specialitatea mea. Ca să știi. De 3 ori te să te arunci. Da, e greu, rău. Sau de 2 ori, sau o dată, cum vrei tu. Aruncă-te. Ui! Mi-a luat o inimă! Uă, cât de mult mi-a luat! What the... De 3 ori, scuză-mă. De 2 ori! Hai Vi- de câte ori vreau eu. Știu, de 2 ori. Ui! Ți-a 2 inimi. Și cum se vede. Boing! What? N-ai mai să Oh! omori niciun animal de aici. Man. Dacă mori, e pierdut ce. De acolo? N-am Nu voie. de unde, de aici, din sat. Da, dar nu-i sarc. Nu e în țarc. Deci nu e a lor. I-am zis practic. da, de asta nu e. Dar n-ai voie să mănânci mâncarea până următoarea zi. Mamă, ce se face pe ecran? Și trebuie să mori un zombie și de poate coezi. Când se saunează. Și trebuie să rămâi și după să te coezi. Ok, și unde zombie? Nu știu. Ce? Câte minute sunt la video? De ce? Care știe să se oprească? Bă, dar nu mai, eu vreau să mă coi. Bine. Că muream. Și asta e și logica. Băi! Acum du-te cât de departe, du-te în deșert. Nu de unde ai venit. Du-te în cealaltă parte. Du-te tot drept în cealaltă parte. Până zic eu să te oprești. O să mă duc 50.000 de ani. Până acolo, la casa aia. Da, nu-i casă. Du-te până la monumentul ăla sau ce e aia. Da, nimica. Mă, mi-e foame rău. Ai mâncat. În joc. Da, știu, pentru că am mâncat acum. E un copac. Și du-te acolo, acolo. În? Până la el. De ce? Cred că eu. Să te îndepărtezi de sat și să nu mai ai voie să mergi la el. Și nici n-am luat toate paturile, am luat 2. Ce place să-ți fac un troll. Mai bine mă omor. Și asta va fi ultima provocare. Ok. Ultima, următoarea va fi ultima. De ce nu vreau să mă uit la muntele ăla, că o să pui o provocare cu el. Pariu pe ce vrei că o să pui provocare cu muntele ăla. Pariu. Acum, provocarea asta este să nu știu. Zi. Că trebuie să mă mai gândesc, că nu am gândit bine. Ce munte frumos.
Nu vreau să mă arunc de pe el. Trebuie să-ți arunci toate itemele. Unde, de pe munte? Nu, în apă. Și n-ai voie să iei. Toate în afară, deci, de diamante. Și după îți dau ultima provocare. Ok. Și după să termine videoclipul. Hai că am bătut dragonul dacă e. Deci, da... 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Aici. Așa, acum ați încălțe toate în afară de diamante. Dar după o să... Și acum... Și acum a venit provocarea ultima. Ancă-te de pe multe ori și omoară-te. Cu diamante! Da! Că asta e ultima provocare. Hai toate itemele mele. Ok, mă urc pe munte, dar o să fie greu. Și după aruncă-te și omoară-te. Încearcă să te omori să aruncându-te de pe munte sau alte chestii. Și... Eu știu deja unde să mă duc ca să mă arunc. Unde? Eu știu, da, nu zic. Dar cum te să omori și după asta e ultima provocare. Și după aia... Pai! Papai. Papana. Mamă, deja nu mai pot să alerg. Ui, bine! Că și-am murit și mai rapid. Aruncă-te, n-ai voie în apă, că mori. Bă, dar nu vreau aici. Ah. Mai am o inimă, vreau aici sus. Ui. Și sigur o să mor dacă mă arunc de aici, nu? Da, și asta e și ideea. Băi, ce mă enervează. Ce mă încăcă pe mine. A dat cu capul de gard. Cine? Albina. Ia piespe. Și de ce ai țipat așa? Că putea să te muște. Pe mine? Da, că pe mâna ta. Nu mai bine mă duc cu creativ. Sus? Da, și după te arunci, dar nu știi pe creativ. Nu arunc de pe creativ. Da, dar uite pe Survivor. Ok. Și să mor, asta e ideea în acest video. O să